Deci curățăm aștia de tot felul de peliță din aștia, tai bucățile mai mici, le tai pe invers de fibra mușchilor. Mușchii așa în lung. Le tai invers, că le taie mult mai ușor, le macină mașina. Și se caută dacă mai au cartilagiu. Uite cum e aici, e o bucată de cartilagiu. Ăsta trebuie scos afară. Așa. Se pun bucățile aici. Ăsta, aproape toate bucățile au forma asta. Se despică prima dată aici, pentru că aici poți să aibă ganglioni și tot felul de... uite, aștia nu se pun la cârnați. Vezi? Aștia. Ca o să le scoți cât se poate. Acum pun usturoiul. 250 de grame de usturoi. La 15 pounds. Carnea se taie bucățele. De obicei tai perpendicular pe fibra mușchilor. Taie mai ușor mașina. Dar mașina, dacă e bună, trebuie să taie oricum. Acum e un os. La fiecare shoulder este un os. Ăla trebuie scos. Scos și da la câine. Și acum aici o să măcinăm carnea. Iau carnea, acum pun în mașină. Aici. Și începem să măcinăm. Se schimbă grilul și se pune un grill cu găurile mai mari, numărul 12. Cei care au fost, probabil au fost 8 sau 10. Acum măcinăm și după aia o să amestecăm cu condimente, cu usturoiul. Nu-ți mai pierde somnul, că-mi ia venit omul și nu mă lesnesc nici ca să-ți vorbesc. Du-te că e noapte, sunt
Așa, acum sare. Mai. Să pun condimentele. O pus sarea, acum este un fel de universal condiment de gust. Pe urmă se pune piperul și boiaua. Boia se pune de două feluri. Eu te n-am scos. Bun. Paprika. Nu știu cum te descurci cu amestecatul, că e foarte plin. Vor vedea. Da. Și acum și spicy. Cayenne. Cayenne pepper. Asta se pune mai puțină, că să nu faci. Așa arată înainte de mestecat. Mestec condimentele cu carnea, cu tot. Și după ce am terminat să mestecă foarte bine, să fie foarte bine omogenizată. Să nu se vadă bucățele de piper sau în altă parte. Pe urmă se lasă la stat cel puțin 15-20 de minute înainte de a se începe punerea pe masă, să faci cârnațul, ca să intre condimentele în carne. Tradițiile vechi, când eu m-am născut, acum când făceam primii cârnați, acum 60 de ani, nu prea aveam mulți, că nu. Eram numai eu și mama, restul s-au prăpădit săracii. Sora mea a fost plecată și tăiam și noi porci. Unul aveam. Apoi, ca tradiție, totdeauna chemam pe cineva să taie porcul. Era câte unul în tot satul care se ducea din casă în casă, cine avea nevoie și ajungea porcul, tăia gâtul cu cuțitul. Criminal. Și vinea și la noi, mai vedea 2-3 vecini, țineam de porc, îl înjunghea. Înainte de aia trebuie să închizi câinile, că te mușcă câinile când tai porcul. Și curcile sar pe tine, și cocoșul sare pe tine, că știe că nu, îl omori. Pe urmă îl înjunghea, puneam paie pe el în curte, un rând de paie de desubt, paie peste el așa cam de o palmă de groase, se dădeau foc la paie și se pârlea părul de pe porc, ardea tot. Și era foarte plăcut șoricul, se pârlea și șoricul și mâncam șoric așa de pe el. Așa, după ce se trecea focul, rumpea bucățele de pe el, cu țără sare și mâncai șoric. Și urechile. Tăiai vârful la urechi, că alea erau bine prăjite, restul nu. Și vârful cozii. După ce
o să termina focul după el, cu mătură, dădeai cenușa aia jos ce a rămas de la foc, se întorcea cu picioarele în sus porcul, se punea 2 lemne cu el să stea așa și mai puteai oriunde pe aia și pe burtă. Și iară le dădeai foc și pe aia. Dar se făceau și în jurul unghiilor, picioarelor, cu așa un șomoioc de paie care era. Ăla ardea, deci erau 4 șomoiaje de paie, ardea. Și unghiile de pe picioare, cu mâna le întorceai și le scoteai afară după ce erau arse. Asta dădeai seama că porcul e bine pârlit. Și pe urmă se începea tranșarea porcului. Se scoteau masele din el, 2-3 femei se duceau cu masele în grădină și le spălau și păstrau masele pentru făcut cârnați. Pe masele alea băgam cârnații. E un proces mai special de curățire a maselor, cu nuiaua se zicea. Însă cam mai multe procese de curățare. Intestinul subțire se folosește la cârnați. Spălat, curățat, se folosește la cârnați. Intestinul gros se folosește pentru cardaboș, maioș, iar stomacul de la porc se folosește pentru să faci tobă. Toate au un conținut diferit. Din carne, din cârnațul se face în mare parte din carne, puțină grăsime. Cardaboșul se face din urechi, ficat, rinic, plămâni. Capul se bagă la fiert, se ia carnea de pe el și se folosește la cardaboș. La stomac, toba, bucățile de la... se folosește și bucăți de mușchi, și mai bucăți de slănină, iar așa ferte, și se taie bucăți puțin mai mari, se bagă în tobă, deci în stomacul de la porc, și după ce se fierbe, bineînțeles, toate astea se fierb, se bagă în stomac și se pune o greutate pe el și lași presat până a doua zi. Cârnațul, după ce se gata de făcut, se pune la uscat, se ține până a doua zi, atârnat pe niște bețe sau o posibilitate unde ai, și după aia se ține la fum, după gust. De regulă se dă un fum cât mai încet și de mai lungă durată, dar depinde și de temperatura mediului ambient. Dacă afară temperatura este peste 35 de grade, e bine să fii atent, că dacă și fumul mai încălzește, cârnațul se ridică la o temperatură de 48-52 de grade, se poate strica, se crește. Sângereții, mulți oameni pune și cardaboșul și sângereții la fum. Da, aia nu se bași pune la fum, că și fumul nu-i prea sănătos. Cam la fum se ține în jur de 2 săptămâni, la fum încet. Eu la fum aceea n-aveam altă posibilitate să intensificăm fumul și să-l ținem aproximativ 5 ore până la 10 ore la fum. La 10 ore e suficient dacă îi dai fum bun. Se folosește esențele de lemn care îți place la afumat. Ocul îi dă o tentă mai iute. Meschite la noi, meschite în Arizona sau în România era prunul, carpenul, lemne de esență foarte tare, e puțin mai iute, dar așa mai wild, mai sălbatică tenta. L-ai luat de la fum și îl mânci. El deja când se stă la fum, se și usucă, e gata de mâncat. Deci nu trebuie Poți să-l și frigi? uscat, adică preparat după aia uscatul, așa îi. Se poate frige, se taie felioare, se mănâncă, dar cardaboșul, toate preparatele alea de bagă în carzan, se fierb și se bagă fierte pe masul mai gros, intestinul gros și ăla, unii pun la fum, alții nu. Mațele astea sunt cumpărate din comerț. Bineînțeles că nu avem porsăteni să avem mațe. Sunt cumpărate din comerț, ele sunt congelate, foarte bine sărate și când le aduci acasă se pune în apă caldă să se moaie. Și mama acum îl ia de acolo, desface capătul și suflă pe el. Ca să desprindă. Eu între timp dau drumul la carne și trebuie un pic să iasă de pe țeavă afară, ca să poți să tragi mațul. Stop. Vezi? Atât. Un inci o ieșit afară. Ca mațul să nu se aghețe în capătul țevii. Tot mațul se rulează, se bagă pe țeava aia.
La urmă, mami ține de capătul masului cu 2 degete și tehnica e că să-i dea drumul la maț cum vine carnea. În funcție de asta tu crezi cât de dens e cârnațul. Dacă îl ține prea mult cu degetul și carnea vine, să rupe mațul. Deci trebuie să calculezi după simțire debitul de carne comparativ cu viteza de deplasare a cârnațului. Și asta e toată tehnica. Dacă îl ții mai strâns, să rupe mațul. Dacă îi dai mai drumul, să face mai moale cârnațul. Aia e tot. Eu rulez acum, umplu mațele așa și rulez ca să fac un cârnaț roată, rotund, cum vine. Asta e toată tehnica și a ieșit cârnațul. Aici când bagi carnea, o pui cu degetele, o împingi în jos încolo, tot timpul. Dar cu mare atenție, ca să n-ajungi cu degetele la valț, că îți prinde și îți retează degetele. Dacă crezi că nu ești sigur pe degete, are un sistem de plastic care împingi cu ăla carnea acolo. Eu nu folosesc aia. Oprește. Mai un pic. Mai un strop. Hop. Hop. Așa. Asta e gata. Patru-cinci fiți lungime are mațele, dar nu sunt egale. Iară dăm puțin drumul la carne și acum să tragem mațul pe țeavă. Și procesul se repete până când gați. De băut. Hai. Dar vezi cum îmi schimbă culoarea mai târziu, că acum așa mai... Să fac roșii, pipărați, frumoși. Yeah. Nu se uscă. În jumătate de oră se schimbă culoarea. Yeah. Oprește. Dar tu nu legi mațul, tu Nu trebuie legat numai la cartobuș trebuie legat. Trebuie legat că pe ațele alea bagi bățul și îl pui într-o oală ca să se fiarbă un pic. La cardaboș se bagă pe maț și se pregătește o oală înaltă în care fierbe apă. Și îi bagi cardaboșul în apa când începe să fiarbă. Și se ține acolo aproximativ 45 de secunde până la 1 minut. În funcție de temperatura apei. Pentru că în momentul când îi bagi acolo, apa se oprește din fier. Te uiți până începe din nou apa să fiarbă. Și atunci scoți. Că, de fapt, tot conținutul de la cardaboș e preparat, e fiert. Dar ca să oprești mațele. Dar tot în apa aia, în care o fier toate măruntaiele, de fapt. Da. Nu pui altă apă. Hop, oprește, că este mai scurt. Se pune aproximativ în 2 în 2.
la distanță, nu-i bine să se atingă unul cu altul. Mai pun unul? Lasă. Ajunge, du-te cu ăla. Vin să te ajut? Nu. Aici ne-am făcut afumătoarea și uscătoarea de carne, de cârnați și de slănină, care se compună dintr-un dulap aproximativ de 6 fiți înălțime, pe 2 fiți, pe 2 fiți. Înăuntru, o să vedem când deschid, se pune cârnațul, slănina și cărnurile care vrei să se afume sau să usuce. Înainte de a se afuma, e indicat și slănina și toate cărnurile să se țină la curentul de aer, care e generat de un fen, suflă aerul pe aici și iese pe sus. Se lasă acolo până când nu se mai observă niciun fel de umiditate la suprafața cârnațului sau a slăninei. După aia se poate da fumul. Fumul care este generat de un generator de fum, ce mi-am făcut eu aici, care se compune, asta e ultima, este și mai performante și electronice am, dar asta am găsit că e cel mai potrivit pentru noi. E o cutie din tablă, o bătălie mică de gaz, iar cutia din tablă are înăuntru un mic arzător de gaz. Uite, se poate vedea aici. Arzător care arde. E indicat să fie unul cât de slab să fie, ca să nu genereze multă căldură. Pe el am pus tot din tablă niște piliți cu flavorul care dorim. Se pune aici, se lasă focul foarte, foarte mic pentru ca să nu se aprinde cu flacără. Fumul se duce pe aici, pe tubul ăsta care se răcește. Aproximativ 5 fiți de tub din ăsta și fumul ajunge aici aproape rece. Am pus apă și untură și am pus la fript.